Neața, sper să ne auzim, sunt în modul vacanță, dar am să fac totuși o excepție și am să intru în live ca să discutăm despre 3 chestiuni. Protocoale, Clem și PR-ul Luluța, inclusiv în relație și în dublu standard cu ceea ce a trimis Giuliani. Hai să începem cu Herr Clem. Herr Clem, după cum ați văzut, a început să o laude pe Dăncilă. De ce credeți că o laudă pe Dăncilă? Pentru că începe sesiunea parlamentară și dacă începe sesiunea parlamentară, ce are nevoie Clem și americanii? Ce au nevoie de la Parlament și de la PSD și de la majoritatea parlamentară? Au nevoie de acea lege offshore mult îmbunătățită în avantajul americanilor. Da? Mi se pare ciudat că Clem, tot și pe ultima sută, tot cu soroșismele lui, tot cu corporatocrația lui, nu-mi explic ce caută la 2 ani după alegerea lui Trump încă în funcție. Să nu uităm că din ambasada Americii au plecat 0 voturi către Trump, către republicani, candidatul republicanilor. Chiar nu-mi imaginez ce ar mai putea face Clem în această chestie. Aștept să vină acel Zuckerman, sau cum îl cheamă, Zuckerman, și să terminăm odată cu idiotul ăsta de Clem. Bun. Bună, Andra. Bună, Anișoara. Deci cam asta a fost povestea cu Clem. El va pleca oricum. Pe partea aia, ambasadorul nostru în state a făcut-o de oaie după scrisoarea lui Giuliani. În primul rând, a băgat o legendarizare de aia cu McCain, care pe patul de moarte, în comă fiind probabil și sub morfină, având cancer, cu care se lupta de multă vreme. Eu am stat lângă un om care a avut cancer în metastaze sub morfină. Știu ce înseamnă coma ultimelor zile. Credeți-mă, sigur McCain a vorbit despre Kövesi cu Maior la telefon și cât de mișto a fost Kövesi pentru România. Deci am experiență personală pe comă, da? Mama mea, am stat lângă mama mea la căpătâiul mamei mele când a murit de cancer. Bun. Deci, pe partea aia spuneam că Maior va fi chemat și el la post, probabil își va înceta mandatul. A fost suficient de mult încapsulat de către CIA ca să nu treacă de partea cealaltă. Ca ambasador în America e cel mai ușor să încapsulezi un fost șef de serviciu cu care ai lucrat. Probabil s-au săturat și ei să tot încapsuleze pe ăsta și să-i dea drumul acasă. Așa că Maior, go home. La fel, tractoristul Lazar va pleca și el pentru că s-a antepronunțat în ceea ce privește autoevaluarea. Inclusiv partea cu protocolul a bălmăjitor și s-a contrazis cu Helvig în comentarii. Așa că povestea asta va dispărea. Și să discutăm un pic de protocoale. Există acum o mare școală de gândire #rezist care spune, domne, fiecare, inclusiv peneliștii, că fiecare în parte trebuie să meargă în instanță și să pornească asta în contencios administrativ o acțiune legată de protocoale și în funcție de ce hotărăște instanța, deci practic vom putea fi în situația în care individului A însă îi se dea hotărâre că nu e ok cu protocolul și prin urmare să primească revizuire și individului B să-i spună nu, în cazul tău e ok protocolul și prin urmare nu primești revizuire. Nu funcționează așa. Haideți să vă zic de ce. După Revoluție s-a făcut acel restitutio in integrum. S-a dat o lege de restituire a caselor naționalizate, naționalizarea caselor fiind un abuz la adresa cetățeanului. Statul a dat per total o lege în care a zis, băi, noi, statul român, v-am violat proprietatea vouă, cetățenilor, ne cerem scuze și vă dăm casele înapoi. Da? Legea 10 și ce lege a mai fost după aceea. Deci nu se mai punea problema să te duci tu în instanță să dai statul român în judecată pe partea de proprietate. Nu. În baza legii 10 și a unor documente de moștenitor, respectiv al unor titluri de proprietate din interbelic sau de dinaintea orânduirii comuniste, te duceai frumos pe ordine administrativ, porneai la primărie povestea asta de retrocedare și primeai casa înapoi. Cum ar fi fost statul să spună, cum spun acum peneliștii, nu mai urmașilor ai proprietarilor,
V-am violat noi proprietatea, v-am luat casa lui bunicu și a lui străbunicu. Da, acum mergeți voi în justiție, dați-ne în judecată și faceți niște acțiuni individuale și vedem noi cum o dăm după aia. Nu. Abuzul este abuz. Statul, când face un abuz, trebuie să-și ceară scuze, trebuie față de cetățeanul abuzat și să corecteze acea situație abuzivă. Deci dacă am fi peneliștii de azi, cum am fi spus în 90 când s-a pus problema restituției în integrum? Cum am fi spus noi dacă am fi fost Vijulie, de exemplu, că îmi venea să-mi smulg părul din cap ieri când am văzut-o pe Vijulie în emisiune cu Savaliu. Măi, nene, nu. Toată lumea să se ducă în instanță. Și în funcție de ce spune instanța, atunci să vedem dacă se dă casa înapoi sau nu. Pe bune, fă, Vijulie? Serios? Ia să fi luat ție casa, de exemplu, în urma unui abuz. Să vedem dacă ți-ar mai fi convenit să meargă pe individualizare. Nu. Trebuie OUG de grațiere și armistie. Trebuie OUG care să spună, se denunță toate protocoalele magistraților cu serviciile secrete, indiferent care sunt ele, iar în cazurile în care au produs efecte, se face revizuire direct, fără să mai meargă omul la CEDO să mai aștepte 5-10 ani, că la CEDO știți că acei raportori sunt tot, sau cum se cheamă ei, judecători, sunt tot de DNA. Tot de oamenii sistemului sunt puși acolo. Nu, dă-l dracu de CEDO. Aici, la noi, la Românica, trebuie să facem, că eu nu vreau să-i plătesc despăgubirea eluia care se duce la CEDO, iar ăla care duce la CEDO n-are chef de aia 10.000 de euro care să dau despăgubiri pentru proces inechitabil, articolul 8. Ăla vrea dreptate, ăla moare și moare cu dreptatea în mână, cum au murit ăștia, că vedeți, și cu legile alea date pe restituție in integrum la proprietate, tot au fost oameni care au murit cu legea în mână. Deci chiar și cu legea dată, care ar fi echivalentul OUG-ului ăsta de amnistie și grațiere. Dar nu putem trăi cu buboiul ăsta ca stat. Nu putem trăi cu violul juridic care s-a întâmplat din 2005 încoace, cu soroșista aia bețivanca aia de Macovei, da? Care a schimbat codurile peste o noapte, cu incultul ăla, neștiutorul ăla de carte de Predoiu, care se visa el prim-ministru în nopțile lui umede și singuratice, și cu idiotul ăla Daniel Morar la început și cu Chiove și după aceea. Daniel Morar și-a revenit. După 2009 a înțeles cum e treaba cu serviciile. Da? Deci nu se poate să rămânem cu buboiul ăsta. Trebuie rezolvată într-un fel sau altul. Alt exemplu pe care l-a dat Palada ieri, în renumita emisiune cu Vijulie, care vă spun. Deci Vijulie. Ăștia au ajuns să fie peneliștii mai antipatici decât erau Antena 3 când îl criticau pe Băsescu. Deci ăștia vor pierde dacă trimit oameni gen Vijulie, cu atribuirea lui Vijulie, în emisiunile de pe posturile PSD-iste, da? Deci Antena 3 România TV, da? Ăștia sunt mai antipatici decât era Antena 3 atunci când îl acuza pe Băsescu de diverse chestii și vor pierde alegerile. Deci ce exemplu a dat Mirel Palada? A spus așa, dom'le, să ne imaginăm că după al doilea război mondial, în loc să fie eliberați și despăgubiți toți oamenii care au fost băgați în lagăre, s-ar fi spus, nu, stând tu acolo în lagăr, da? Băgat de naziști și hitleriști, noi, eliberatorii, nu te scoatem din lagăr. Dai tu în judecată frumos statul german, aștepți eventual să schimbăm niște coduri penale, ceva, și cât ești tu acolo în lagăr și te judeci cu statul german, da? Vom stabili noi dreptatea în timp prin acțiuni individuale. Deci asta vor peneliștii, asta este teoria de dreptate a peneliștilor. Astăzi, măi, fraților, deci asta a ajuns să fie partidul liberal din România, de dreapta, cu libertăți, cu drepturi, cu... Băi, fratele meu, deci nu se poate așa ceva. Nu mai pot. Cu ăștia nu mai pot. Bun. Partea de protocol. Robert Giuliani a dat o scrisoare și după aia doamna Kiki, bibliotecara renumită din anii 80, mă rog, nu venea nimeni, așa? Deci, Adamescu, nu se știe din ce bani și cum, a plătit niște lobby la Musiu Giuliani ăsta, fost procuror care a dezintegrat mafia și fost primar al New Yorkului, care a și acționat foarte bine în timpul 9. Mă întorc în 30 de secunde.
Deci, Giuliani a zis, domne, Rudolf Giuliani, da, Rudolf. Mersi Grigore. Zice, domne, mă gândeam la Robert Mueller, în fine. Zice, domne, nu e ok ce se întâmplă în România, și-a pus antetul casei lui de avocatură, s-a înhămat la cauza asta și noi ce am făcut în România? În loc să discutăm dacă conținutul acelei scrisori care se referea la protocoale și spunea cât de nasoale sunt protocoale. Deci în loc să discutăm despre protocoale, toată lumea a discutat despre da, a fost plătit de Adamescu și de oamenii lui Dragnea. În primul rând, de unde dracu știți voi? Sorina Matei mi-a dat bani. Că uite, a fost plătit de Frech care e fost șef FBI, care e avocatul lui Adamescu. Așa, Sorina Matei. Și care e problema? Ce scrie ăla în scrisoare? Nu e... Și că Trump nu știa. Să mor tu că Trump nu știa că Giuliani face ce face. Sorina Matei. A? Și mă și acuza pe mine că eu manipulez la ea pe pagină. Adică eu, cititorul, eram acuzat de ea, ziaristul, că eu manipulez. Să nu uităm cum a ieșit ea de la B1. Da? Cum a fost dat afară de la B1. Că au ieșit în presă informații că de fapt slotul ei era cumpărat de Sebi Ghiță și își primea banii de la Sebi Ghiță. Da? Statul paralel. Da? Omul lui Coldea. Da? Să dă mare luptătoare acum cu SRI și cu anticoldea Sorina Matei. Sorina Soneria. Da? Anyway. Deci cam asta este povestea despre Robert Giuliani. A venit și scrisoarea lui Kiki. Scrisoarea lui Kiki e fără bani. Deci, iată, există și o scrisoare fără bani, dar eu vă pun următoarea discuție. Domne, dar, deci eu vă pun următoarea întrebare. Dar, dacă lobby-ul lui Kövesi, toate documentarele alea de la Arte, de la Al Jazeera, de peste tot, dacă acel lobby n-a fost și el pe bani, adică ăia care erau pro-DNA și lobby-ul pro-DNA e ok, o pagină în Financial Times, în Washington Post, în New York Times, ziarele oficioasele soroșiste democrate cum să spun, clasice. Păi, o pagină acolo fără câteva zeci de mii de dolari. Cine dracu interesează? Deci pe cine interesează din publicul Washington Post de o țară pe care americanul nici nu știe foarte bine să pună deștiul pe hartă? Despre procurorul general anticorupție, care e level 2 după deci ministrul justiției, procurorul general și sub procurorul general avem acest. Cine dracu interesează? Deci se plătea lobby și acolo ca să-i facă fața Luluței, să se întâmple acest fake news. Luluța, lupta anticorupție, alea, stai așa, că bagă frica în politicieni, copății și așa mai departe. Deci, așa cum ăsta lui Adamescu, Giuliani, scrisoarea despre protocoale, este lobby, tot așa de bine a fost lobby și partea cu Lulu. Diferența între ce se spunea despre Lulu și ce a scris Giuliani este că ce a scris Giuliani e de bun simț și democratic. Ceea ce a făcut Lulu nu e de bun simț și nu e democratic. Asta am vrut să vă zic și asta am vrut să punctez în ceea ce privește dublul standard. Da? Nimeni n-a mai discutat despre conținutul scrisării. Eu chiar vă invit să discutați, să citiți, să discutați despre conținutul scrisorii lui Giuliani și a doamnei Kiki, da? Bibliotecara care... Da? Asta e. Bye, bye!